apărătorului credinței drept măritorilor, cuviosului părintelui nostru Spiridon, să-i aducem din inimă mărturisiri mulțumitoare, toți care prin ale lui înțelepte învățături ne-am luminat cu credința și să-i cântăm: Bucură-te, Sfinte Ierarhie Spiridoane, mare făcătorule de minuni! Popoarele credincioșilor, cunoscând mulțimea minunilor tale, prin care ai rușinat pornirea ereticilor cea fără de judecată asupra credinței noastre, cu umilință te lăudăm pe tine cu cântări ca acestea. Bucură-te, ierarhul Mântuitorului Hristos! Bucură-te, scăparea celor ce năzuiesc către tine! Bucură-te, îndreptătorul credinței! Bucură-te, ajutătorul celor necăjiți! Bucură-te că mintea păgânilor tu o întuneci! Bucură-te că și tu ai lucrat strălucirea credinței! Bucură-te că pe potrivnici vitejește i-ai gonit! Bucură-te, cel ce pururea nouă te-ai arătat, purtător de biruință! Bucură-te, făclia care luminezi pe cei din întunericul păcatului! Bucură-te, cel ce cu blândețe primești la tine pe cei greșiți! Bucură-te, învățătorul dogmelor creștinești! Bucură-te, care cu negrăită dulceață îndreptezi pe cei nepricepuți! Bucură-te, Sfinte Ierarhie Spiridoane, mare făcătorule de minuni! Bucură-te, Sfinte Ierarhie Spiridoane, mare făcătorule de minuni! Deși nu avem îndestulată vrednicie și pricepere noi ticăloșii, pentru ca să lăudăm cu potrivite cuvinte minunile tale, dar pentru că din suflete curate și din inimi umilite îndreptăm către tine aceste mărturisiri, primește-le, Sfinte Spiridoane, de la noi, care îi cântăm lui Dumnezeu, Aliluia! Aliluia, aliluia, aliluia! Care dintre noi păcătoșii s-ar putea lăuda că rugăciunea lui cu vrednicie va fi primită de tine dacă nu ne sârguim a stinge pornirea patimilor noastre cele trupești, care sunt lucrare de la vicleanul diavol? Dar prin mulțimea înțelepciunii tale, socotind slăbiciunea firii noastre cu milostivire, pentru necazurile ce ne-au cuprins, primește cântarea aceasta. Bucură-te, cel ce din pântece ai fost ales de Dumnezeu! Bucură-te, cel care fără învățătură filozofică ai fost legii apărător, biruind pe filozofi! Bucură-te, arhiereule împodobit cu darul Sfântului Duh! Bucură-te, comoara legii noastre cea mult prețuită! Bucură-te, de la care și cei mai învățați legiuitori s-au povățuit! Bucură-te, lauda arhiereilor și a dascălilor! Bucură-te, podoaba bisericii lui Hristos! Bucură-te, mustrătorul obiceiurilor celor rele ale ereticilor! Bucură-te că din pruncie ai fost plin de înțelepciune! Bucură-te că la sobor te-ai arătat mare învingător! Bucură-te care pentru lege te-ai luptat cu toată puterea! Bucură-te, cel ce și astăzi de la noi credincioșii nu te depărtezi! Bucură-te, Sfinte Ierarhie Spiridoane, mare făcătorule de minuni! Bucură-te, Sfinte Ierarhie Spiridoane, mare făcătorule de minuni! Împovărați de multe ispite și în noianul păcatelor celor mai vătămătoare aflându-ne astăzi, mare nădejde punem în tine, Ierarhie, ajutorul celor fără de nădejde, mângâierea celor necăjiți. Te rugăm, fii mijlocitor pentru sufletele noastre și împreună să cântăm lui Dumnezeu, Aliluia, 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 Aliluia! Darul Duhului fiind cu tine, deși în tinerețe ai fost păstor turmelor celor necuvântătoare, la bătrânețe însă,
Fiind cu înțelepciune, ai știut a păstori și turmele cele cuvântătoare ale credincioșilor și la soborul cel dintâi te-ai arătat apărător și de minuni făcător. Pentru aceasta îți aducem cântarea. Bucură-te, episcopul Trimitundei! Bucură-te, lauda poporului celui credincios! Bucură-te, tămăduirea bolnavilor! Bucură-te că ești rugător către Dumnezeu pentru cei cuprinși de patimi! Bucură-te că din primejdii mântuiești pe cei ce aleargă la tine! Bucură-te, izbăvitorul patimilor celor trupești și sufletești! Bucură-te că oricine aleargă la ajutorul tău nu iese neajutorat! Bucură-te, tămăduitorul rănilor celor de moarte! Bucură-te că la orice întâmplare fiind chemat, ești grabnic ajutător! Bucură-te, doctorul cel fără de plată! Bucură-te, nădejdea tuturor! Bucură-te, acoperământul și scăparea noastră! Bucură-te, Sfinte Ierarhie Spiridoane, mare făcătorule de minuni! Bucură-te, Sfinte Ierarhie Spiridoane, mare făcătorule de minuni! Mult milostive Părinte, primește rugăciunea aceasta a noastră, a păcătoșilor, și cu obișnuita ta bunătate și cu milostivire mijlocește către ziditorul tuturor, pentru ca să dăruiască vindecare și sănătate robilor săi, celor ce te cheamă în ajutor,